Uite ce am găsit în baza toaletelor. Închide camera, nimeni nu trebuie să afle de secretul ăsta. Deci ce tot vorbeau TV Media ăștia simțiți? Nu știu, dar asta nu-i treaba noastră, dar știi. E timpul să le aflăm slăbiciunea în sfârșit acestor toalete. Te-au julit de te-au ars, DJ Toilet. Unde e băiatul cu proteina? Băiatul cu proteina. Unde crezi că plec, amicul meu de luptă? Hai să dăm parte. Proteină, frate. Ce mă așteptați? Titanii m-au ars, m-au julit. Hei, uite, băiatul are proteină la sa. Băiatul e proteină? N-am proteină, ciudaților, lăsați-mă în pace.